Sfinte Mare Mucenice și Mântuitorule Pantelimon. Deci cu trup omenesc pe pământ, sufletul ți l-ai înălțat pe cer. Pentru aceasta, cu dreptate, te privesc credincioșii ca pe o stea cerească, de unde vine raza mântuirii în toate necazurile, drept care împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Adânc hrănit de dragostea în Hristos, când ai înainte de la Ermolai și ai întâlnit pe copilul mușcat de viperă, atunci întâia oară te-ai rugat în genunchi lui Dumnezeu, de la care și venit mântuirea, căci copilul a înviat, vipera a murit, iar tu ai primit botezul și te-ai împărtășit cu trupul și cu sângele Domnului, pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, tinerețe închinatului Hristos, bucură-te, nădejdea bolnavilor cea cu folos, bucură-te, Cel ce știi să înalți la cerul rugăciuni, bucură-te, Cel ce peste noi revești minuni, bucură-te, că Domnul putere ți-a dat, bucură-te, Cel ce copilul a înviat, bucură-te, bucuria multor îndurerați, bucură-te, uimirea multor învățați, bucură-te, ostașne, fii sau Hristos, bucură-te, că ai aprins credința creștină în inimile multora, bucură-te, întoarcerea multor rătăciți, bucură-te, mângâierea celor amărâți, bucură-te, Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimon. Când mă tai cu Sfinte ca să întorci de la închinere, la idol către Domnul, chiar pe tatăl tău, dar el tot pe gând a rămas până ce a văzut tămăduirea pe care ai dat-o, în numele lui Hristos, unui orb, și atunci împreună cu acela a primit botezul. Pentru aceasta primește și de la noi laudă ca acestea. Bucură-te, cercetorul al durerilor, bucură-te, vindecător al orbilor, bucură-te, Cel ce dai lumina ochilor trupești și celor sufletești, bucură-te, sfărămător al curselor diavolești, bucură-te al sufletului tău vânător, bucură-te al doctorilor doctor, bucură-te că lucrezi cu puterea lui Dumnezeu, bucură-te că în tine nădăjduim în noi, bucură-te stăvilar al potrivnicilor, bucură-te laudă îngerilor, bucură-te al păgânilor mirare, bucură-te bucuria mamei tale, bucură-te Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimon. Bucură-te Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimon. Că norul ce umbrea pe evrei în pustie, astfel te-ai arătat Nicomidiei și apoi întregi lumi. Căci oricine aleargă la tine cu credință, găsește alinare, fiind împuternicitul și alesul Domnului, căruia pentru darul ce ți-a dat îl cântăm. Aleluia! Ei, Sfântul Pantelimon a trăit pe vremea împăratului Maximilian Galeriu. S-a născut dintr-un tată care se închina la idol și care pe urmă s-a făcut creștin prin învățăturile fiului său și din mama Evula, care credea în Hristos, iar de la naștere se numea Pandoleon, care înseamnă cel în toate puternic ca un leu, dar nu a avut foarte multă vreme de povățuirea creștină a mamei sale, deoarece curând ea s-a mutat la cele veșnice și sub îndrumarea tatălui său, copilul a uitat repede învățătura creștină a mamei sale și a ajuns ca și tatăl său să se închine la idol. A fost trimis de tatăl lui la școala de medicină și a învățat, a fost trimis de tatăl său la școlile vremii, unde a învățat multă filozofie, iar mai pe urmă s-a făcut ucenic de unui doctor cu mare slavă în cetate, Euflosin cu numele, de la care a deprins cu temnicie meșteșugul tămăduirii bolilor. Și în vremea acesta, Pandoleon a cunoscut și pe bătrânul preot Ermolae, care a început a ilumina mintea învățându-l credință în Hristos și meșteșugul lui al tămăduirii în Domnul l-a învățat rugându-se împreună cu dânsul.
Deci a înviat astfel un copil mușcat de viperă, care zicea moart în drum. Și așa Pandolon a fost botezat de către bătrânul Ermolae, s-a convertit la Hristos, luând numele de Pantelimon, care înseamnă cel cu totul milostiv, primind totdeauna, totodată, și darul facerii de minuni, care un doctor, ca un doctor fără de plată. Și venind deci la el un orb pe care și tatăl lui era de față, fericitul Pantelimon, cu puterea lui Hristos l-a făcut pe orb să vadă, aducând astfel și pe tatăl său la dreptatea credinții. Iar mucenia Sfântului de aici a venit, căci întrebat fiind cel ce fusese orb, la judecată cine a fost pricina tămăduirii, orbul a răspuns: Pantelimon, doctorul m-a tămăduit în numele lui Hristos, în care a spus că și el crede. Și astfel a început să-l chinuiască pe Sfântul Pantelimon, l-au arzând cu fătiurile, dar el era îmbărbătat de însuși Hristos, care se arăta în chipul bătrânului Ermolae. Și chiar dacă l-au chinuit foarte mult, de fiecare dată ieșea sănătos din chinuri. Și nenumărate sunt muncile și torturile pe care Sfântul l-a răbdat, întărindu-și și mai mult cugetul și sufletul întru Hristos. Și împreună a mai suferit și preotul Ermolae și încă doi ucenici. Și toți li s-au tăiat capetele, luând astfel cununa mucenicii la vârsta de 29 de ani. Astea sunt icoanele lor, Sfântul Pantelimon. După cum observați, ce diferență face fundal? Da. Și zici că e complet alte icoane. Marie și Aves. Ca fulgerul s-a răspândit vestea bunătății și a minunilor tale, Sfinte, făcând să se îngrijoreze învățătorii păgâni, care în data au cerut împăratului pierderea ta, ca uneia ce ești părtașul Hristos, dar tu, neavătându-te, ai rămas în credință, pentru care îți cântăm. Bucură-te cel ce ți-ai împărțit moștenirea săracilor. Bucură-te cel ce prin case și închisori milostenie și tămăduit aduci celor necăjiți. Bucură-te îngrozirea păgâneștilor conducători. Bucură-te că de șertăciunea păgânească vrei să omori. Bucură-te cel ce împăratul ai fost împotrivit. Bucură-te că Hristos în luptă ți-a fost întăritor. Bucură-te că mulțimea de chinuri ți-au pregătit. Bucură-te cel ce cu răbdarea chinurilor ai suferit. Bucură-te că mulți privindu-te cu tine au crezut. Bucură-te cel ce Domnului noi mucenici ai făcut. Bucură-te cel ce simți bucuria în chinuri. Bucură-te cel de la care moștenim frumoase pomenii. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenițe și Mucenițe și temătorile Pantelimon. De înduplecat, văzându-te, împăratul a poruncit să fii spânzurat gol pe lemn, cu fiare să fii sfâșiat și cu făclii ars, dar nepieritorul împărat, neatins, te-a păstrat, spre uimirea tuturor, de care lucru și noi, minunându-ne, cântăm. Bucură-te că ai dovedit împăratului puterea lui Dumnezeu. Bucură-te că un vechi slăbăgon s-a tămăduit prin darul tău. Bucură-te că păgânătatea de rușine a rămas. Bucură-te că vrăjmașii ți-au cerut noi torturi într-un glas. Bucură-te, Sfinte, care ți-ai pus trupul spre chinuri. Bucură-te cel pătruns de credință adâncă. Bucură-te că gândindu-te la Domnul te-ai mângâiat. Bucură-te că Hristos în chipul lui Ermoale ți s-a arătat. Bucură-te că fiarele cu care erai sfâșiat ca ceara s-a muiat. Bucură-te că de pe lemnul chinurilor sănătos ai fost slobozit. Bucură-te că făcliile cu care erai ars s-au stins. Bucură-te că înfocată credința în inimile multora ai aprins. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimon. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimon. Pe gânduri ai pus pe cei ce te chinuiau, Sfinte, și încruntați la față și la suflet, se întrebau: de unde ai atâta putere și de ce zei nu te pierd? Atunci au
iscodit noi chinuri pe care Tu, primindu-le, încrezător în puterea Lui Dumnezeu, cântarea Lui. Amin.